Răzvan Meseșanu, coordonatorul Pro-România Călăraș, a declarat în cadrul unei conferințe de presă că au fost evaluate rezultatele obținute la alegerile europarlamentare. Membrii formațiunii politice spun că își vor asuma și vor trage învățăminte din greșelile făcute. Acesta a ținut să felicite USR pentru rezultatul obținut și pentru faptul că a reușit să destabilizeze sistemul clasic de făcut politică în România. Ce greșeli se vor face de acum înainte? Sunt convins că lumea o să le înțeleagă, noi le vom corija, ni le vom asuma, că așa este frumos, așa este normal și cred că ați observat, așa cum a spus și Rudolf mai devreme, însuși premierul, fostul premier al României, da? Victor Ponta, cred că a câștigat simpatia și recâștigă încrederea din ce în ce mai mult a oamenilor, a cetățenilor cu drept de vot, prin faptul că recunoaște că a făcut o serie de greșeli în guvernarea pe care a condus-o și dorește să nu le repete în perioada următoare. Eu vreau să transmit foarte clar și foarte sincer, din tot sufletul, mulțumit celor care au votat. Din cele care au votat Pro-România în 26 mai. Practic, votul din 26 mai a legitimat acest mic partid lansat anul trecut, întemeiat anul trecut. Practic, din cele 55 de localități ale județului, 27 au trecut pragul electoral, cu vârf de lance de 14,58 la Ștefan cel Mare și 1,76 la Dorobanțu. Asta ca să vedeți așa, eu știu, maximum și minimum. Este, nu, foarte important că municipiul Călăraș a reușit acel 8,72-73, de asemenea municipiul Oltenița, nesperat pentru adversarii noștri că noi am luat acolo, noi am sperat și l-am obținut. E vorba de 7,54, la Budești de asemenea 7,04, adică ne dă speranțe fiecare procent obținut ca să-l conservăm și să-l creștem. Asta cu o echipă sudată și cu promisiuni ținute în frâu. De asemenea, vreau să felicit USR-ul. Vreau să felicit USR-ul pentru un singur lucru, că a reușit să destabilizeze sistemul clasic de a face politică în România. Dacă USR-ul ne-ar fi existat și cine știe cine este în spatele acestei formațiuni politice, clasa politică românească probabil că ar fi rămas în același stil de a-și continua acești 30 de ani, probabil încă 30 de ani. Dar această formațiune politică a reușit să facă ceea ce toți politicienii de la celelalte partide consacrate au încercat declamând la fiecare etapă electorală din 90 încoace, doar să povestească, doar să spună. Doamne, vrem să înnoim clasa politică, vrem să aducem tineri, vrem să schimbăm fața României, vrem să... Și nu au făcut nimic. Deci permanent a fost aceeași mărie cu altă pălărie. Acest USR a reușit să bage frica în toată lumea. Toată lumea politică. Și prin aceste felicitări care le opresc aici, îmi doresc, într-adevăr, ca Pro-România să dovedească, în frunte cu premierul, în funcție cu toți liderii locali, în funcție cu toți cei care au încredere în acest concept, Pro-România, pro-sănătate, pro-infrastructură, pro-dezvoltare, pro-pro-pro și nu contra, deci să nu mai se voteze contra ceva, ci pro-idei, pro-dezvoltare, pro-Călăraș, pro-Fundeni, pro-Oltenița. Îmi doresc ca din cauza acestei formațiuni politice pe care eu nu o văd cu o viață foarte îndelungată pe scena politică, dar din cauza apariției acestei formațiuni politice, eu văd o speranță care va crește permanent într-adevăr în schimbarea conceptului politic la nivelul întregii țări.